Istoria icoanei Maicii Domnului Dulcea Sărutare de la Mănăstirea Filoteu. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Icoana Maicii Domnului Dulcea Sărutare de la Mănăstirea Filoteu este prăznuită pe data de 27 martie și în ziua de luni din săptămâna luminată. Această icoană a Preasfintei Născătoare de Dumnezeu este una dintre icoanele salvate în timpul perioadei iconoclaste și ajunse în mod minunat în Sfântul Munte Athos. Inițial, icoana a aparținut unei femei evlavioase din Constantinopol, numită Victoria. Ea era soția senatorului Simeon. Victoria cinstea sfintele icoane, mai ales pe cele ale Maicii Domnului, în fața cărora se ruga în fiecare zi. Soțul ei îl susținea pe împăratul Teofil, iconoclastul, în combaterea cinstirii sfintelor icoane. Din porunca împăratului, soldații cercetau casele oamenilor și ardeau icoanele pe care le găseau. Ajuns acasă, Simeon i-a zis soției sale să-i dea icoana Maicii Domnului, Dulcea Sărutare, ca să o ardă. Victoria a încercat să salveze icoana Maicii Domnului, ducând-o pe ascuns la malul mării și a dat drumul pe apă. Imediat, icoana s-a ridicat în picioare și a plutit deasupra valurilor. După un timp, icoana Preasfintei Născătoarei de Dumnezeu a apărut pe țărmurile Sfântului Munte Athos, în apropierea Mănăstirii Filoteu, unde a fost primită cu mare cinste și bucurie de către stareți și de toată obștea mănăstirii. Maica Domnului însă și s-a arătat starețului într-o noapte, indicându-i locul unde va găsi icoana ei. După ce au scos icoana din mare și au așezat-o pe țărm, din acel loc a izvorât imediat apă dulce. Această apă izvorăște și astăzi. În fiecare an, în ziua de luni din săptămâna luminată, părinții de la Mănăstirea Filoteu merg în procesiune cu icoana Maicii Domnului, Dulcea Sărutare, până la izvorul de pe țărmul mării, în locul minunatei aflări. Despre această icoană se spune că ar fi una dintre cele 70 făcute de Sfântul Apostol Luca. Ea revarsă multe minuni asupra celor ce îi cer ajutorul cu credință. Icoana Maicii Domnului, care ține pruncul Hristos în brațe și are fața lipită de a Maicii sale, într-un gest de mare tandrețe. În această icoană, Preasfânta Născătoare de Dumnezeu pare a-L îmbrățișa mai bine decât în alte icoane, iar expresia ei este mult mai afectuoasă. Amin.